Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această filmare. După cum ești obișnuit, folosesc un tip de etalare special care știu că ție îți place foarte mult, așa că poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra roz. Poți să asculți și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Și începem cu numărul 1, piatra verde. Hai să vedem așadar care sunt mesajele pentru tine. Ce trebuie tu să cunoști? Hai să vedem. Care sunt mesajele pentru numărul 1? Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală. Da? Bun, a început citirea pentru tine și avem la baza pachetului 2 de bâte, nebunul, asul de spade. E ca o nebunie totală aici pentru tine în legătură cu un nou început. O soluție pe care ai găsit-o la o problemă, o decizie importantă pe care tu o iei, dar de asemenea văd aici și o așteptare mare în care tu ești pus. Aștepți o veste de undeva de la distanță, o veste care ține de zona străinătății, o veste care ține de partea aceasta de spiritualitate, poate, da? Este un moment în care tu aici te-ai hotărât să faci ceva foarte important pentru viitorul tău, pentru sufletul tău. Văd că ai foarte mult curaj și de asemenea mai văd ca un fel de resetare într-o relație. Da? Intri foarte mult în contact aici cu zona străinătății, cu partea aceasta de internet, niște planuri pe care ți le faci pe un termen foarte lung, mai văd. Pentru tine, în acest moment, avem 10 de monede. Se pare că ești într-o perioadă în care partea financiară este foarte importantă pentru sufletul tău. În momentul de față, văd că intri în contact cu familia, rudele, cu un grup de oameni foarte drag sufletului tău. Poate ai legătură cu o sumă mare de bani, cu o moștenire, dar în alte cazuri văd faptul că în acest moment ești foarte prins pe tot felul de activități. Ai o comoară aici, ai ceva important. Pentru casă sau pentru sufletul tău avem 4 de monede. Văd aici o persoană mai încăpățânată în casa ta, în familia ta, sau este vorba despre faptul că tu ai o siguranță foarte mare de sine. Deci ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ceea ce îți dorești, știi foarte bine încotro vrei să mergi. Da? Din punct de vedere personal aici văd o claritate, o stabilitate. Să vedem în curând. Avem 9 de cupe. Pentru tine aici, uite, se anunță o bucurie foarte mare, o veste bună pe care urmează să o primești, o senzație frumoasă pe care tu o vei trăi, mai văd aici foarte clar. Și hai să vedem despre ce este vorba. 9 de cupe. Ce te va bucura atât de mult pe tine în curând? Este o situație în privința căreia poate te-ai certat, poate nu te-ai simțit bine. Este vorba și despre o persoană puțin ranchiunoasă, o persoană care merge și se interesează de ceva anume și vestea este pozitivă pentru tine. Poate e ceva legat de o femeie pentru unii dintre voi sau este ceva legat de o situație care e veche, o situație care e de mult timp. E ceva legat de un contract, de o întâlnire cu cineva, o decizie importantă pe care o ai de luat, dar și niște discuții ciudate care au avut loc aici legate de bani, legate de pasiune, legate de relație în sine. În viitor avem arcana majoră, moartea, o conexiune cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi, dar este și un moment în care aici se pare că se finalizează ceva, se finalizează o etapă importantă. Vei afla o veste care ține de un final. Și are legătură cu niște acte, are legătură cu o instituție pentru unii, dar văd și o persoană oarecum geloasă. E ca și cum cineva este deconspirat, cineva află ceva și se liniștește.
mai văd aici. În viitor văd că pentru unii dintre voi o să vă închideți, da, această senzație de gelozie. O să vă dați seama că lucrurile nu sunt așa și are legătură cu un final, are legătură cu ceva legat și de zona străinătății și de o decizie importantă pe care cineva o are de luat. E ca și cum se termină tristețea, se termină ceva aici și este o surpriză plăcută pe care o ai din partea unui bărbat sau din partea unei persoane dragi ție. Poate să fie și ceva legat de o surpriză, un cadou pe care cineva ți-l face. Să vedem ce nu știi tu, magicianul. Tu nu știi faptul că fie cineva încearcă să manipuleze în situația asta, fie nu cunoști faptul că cineva se străduiește, își ia la îndemână toate resursele și încearcă să construiască ceva anume. Poate să fie și ceva legat de zodia Fecioară, zodia Gemeni. Uite, cineva aici încearcă să te cucerească, cineva încearcă să-ți facă pe plac. Este o persoană care cumva lucrează în spatele tău. Dacă ești o persoană aflată într-o relație și știi că partenerul mai are pe cineva, atunci să știi că acesta pregătește ceva împreună cu această persoană. Însă văd aici că este cineva care ține la tine, poate să fie un prieten, cineva din familie, persoana iubită. E cineva care ține la tine și care încearcă aici să facă tot ceea ce este necesar pentru a te simți bine. Da? Apoi, pe neașteptate, 5 de spade. Pe neașteptate văd o posibilă ceartă sau pentru unii putem să discutăm despre un compromis, da? Sau despre o nedreptate pe care cineva o face. Pe neașteptate văd aici că te vei concentra foarte mult pe situația ta. E ca și cum ești învingător dintr-o situație ciudată. Sau surpriza sau pe neașteptate poate să ai o surpriză legată de o persoană care cumva este foarte sigură pe ea, este puțin orgolioasă, nu prea recunoaște atunci când a greșit. Da? Și este ceva legat de un nou început, de un drum, un copil, o nouă etapă. Și are legătură cu o sumă de bani. Este o discuție aici foarte intensă pe care o vei avea. Apoi, în final, ce o să te mire este 10 de spade, este un final. Ceva se închide, spuneam eu, și se pare că acest lucru te va surprinde destul de mult. Hai să vedem ce se închide. Se închide o perioadă de minciuni, se închide o perioadă în care, știu eu, cineva a mințit, deci poți afla un adevăr, cine știe. Poate este ceva legat de o firmă, este ceva legat de o persoană pe care o respecti mult și persoana asta se simte cumva pusă la pământ dintr-un anumit punct de vedere. Dintr-un anumit punct de vedere. Tu ai avut o speranță sau ai o speranță aici în legătură cu situația asta. Hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru tine în această situație. Îngerii vorbesc despre stabilitate. Ți se spune să construiești o fundație stabilă. Angajament, felicitări, este timpul să celebrezi, este timpul să te bucuri. Și mai văd un sacrificiu, da? Cineva care face un sacrificiu sau cineva care se sacrifică în legătură cu situația asta. Văd abundență, da? Abundența care se manifestă. Și cineva care, uite, îți poate scrie, este o persoană din trecutul tău care îți poate da un mesaj, un apel telefonic sau poți să primești o veste. Și când spun o persoană din trecut, poate să fie și un prieten, poate să fie și cineva din familie. Poate pentru unii e de dragoste, nu zic nu, dar nu mă refer doar la partea de dragoste. Bun, hai să vedem și acest
pachet ce spune în legătură cu surpriza. Că aici vreau să clarificăm că e vorba de un final, de o persoană care se simte neîndreptățită. Da? Surpriza ține de un obstacol care se închide, deci un obstacol care a fost în viața ta și care se închide, e ceva foarte rapid. Și are legătură cu o persoană străină sau are legătură cu o călătorie îndepărtată, are legătură cu ceva pe un termen foarte, foarte lung. Două persoane mai tinere văd aici. Și văd un bărbat matur, un bărbat sigur pe el, care fie e supărat, fie este o persoană mai timidă. Surpriza are legătură și cu acest personaj. Văd pasiune aici, bucurie, e ca și cum se celebrează ceva. Celebrezi ceva, uite, că ți s-a mai spus, e ceva legat de un contract, de o bucurie mare. O întâlnire mai văd aici, da? O cină romantică, o întâlnire cu o persoană dragă ție. Asta este surpriza și este ceva ce se rezolvă în legătură cu banii pentru cei mai mulți dintre voi. Sau în dragoste. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Îți mulțumesc pentru că mi-ai stat alături până la final. De asemenea, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, dar și pentru că ai apăsat clopoțelul. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel mă poți ajuta. De asemenea, te invit cu drag și la numărul 2 dacă vrei să mai vizionezi sau la o altă citire de pe canal. Dacă dorești, te invit și la previziuni pe zodii pe celălalt canal de YouTube și de asemenea te invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI, momentan disponibilă doar pentru Android, adică dacă ai iPhone, momentan nu o poți accesa. Sperăm să rezolvăm problema în timp. Asta nu ține de mine. Și vă reamintesc și de concursul care are loc pe paginile mele oficiale de Facebook, respectiv Instagram. Este un concurs în care te poți înscrie gratuit și poți să câștigi acest pachet de tarot. El este valabil, acest concurs, până pe 8 noiembrie 2023. Deci, indiferent de când vezi tu citirea, dacă ai trecut de această dată, tot intră acolo pentru că mereu vă pregătesc astfel de surprize frumoase în semn de mulțumire pentru că îmi sunteți alături. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi citirea. Este important momentul în care tu ai găsit acest videoclip, pentru că atunci cu siguranță Universul are un mesaj puternic să îți transmită. Hai să vedem, dragii mei, cei de la numărul 2. Ce mesaje avem aici? Bun, avem îndrăgostiții și 2 de cupe, deci niște vești bune care apar. Discutăm imediat. Se pare că a început citirea. O conexiune văd aici cu un suflet pereche. Văd multă pasiune, multă atracție, multă hotărâre, determinare. Și avem regina de monede. Cavalerul de monede. O legătură foarte puternică văd aici cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Mai văd aici o bucurie legată de bani, legată de partea materială. Văd pe cineva care încearcă să aibă grijă de tine. Este o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Cineva care acționează într-un anumit mod. Pentru tine avem îndrăgostiții. Spuneam despre o conexiune cu zodia Gemeni, dar este o perioadă în care ești îndrăgostit de o persoană, de o situație. Poate ești entuziasmat de un proiect sau pur și simplu ești într-o perioadă în care îți trăiești viața, te bucuri exact ca un adolescent. Mai văd și o decizie importantă pe care o ai de luat, dar și faptul că este nevoie să te împarți cumva între două direcții. Este nevoie cumva să te împarți între minte și inimă, între muncă și casă.
Poate ai de luat o decizie importantă în acest sens. Apoi avem un 2 de cupe pentru casă, poate să-ți vină cineva în vizită sau poți să ai o discuție cu o rudă, cu cineva din familie. Tot 2 de cupe înseamnă și o întâlnire cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Hai să vedem ce este cu 2 de cupe. Cineva îți trimite o invitație sau primești niște vești în legătură cu niște acte, în legătură cu o justiție. Poate este ceva și legat de bani aici, văd, pentru unii dintre voi, deci ceva începe să arate diferit. Și este ceva ce va închide o perioadă stresantă. Pot fi niște discuții în legătură cu un contract, cu un drum, poate o veste pe care o primești de la o persoană de la drum. Și să vedem în curând. 9 de cupe. 9 de cupe înseamnă bucurie. Deci în curând pentru tine urmează o bucurie foarte mare. Ceva îți va umple sufletul. Te vei simți împlinit, mulțumit. Hai să vedem care este motivul acestei bucurii pentru tine. Da? Motivul are legătură cu o discuție sinceră, da? Sau cu faptul că cineva, ca și cum ți-a făcut ceva, ți-a spus ceva și acum când vede că nu are dreptate, încearcă să fugă de acolo, încearcă să plece de acolo. Da? Uite, o bucurie neașteptată, deci e oarecum o surpriză aici. Surpriză plăcută legată de bani, da? De bani, de iubire. Este o situație care a generat conflicte, văd eu aici, în casă, în familie sau conflicte poate legate de stabilitatea unei relații. În viitor avem 3 de monede. În viitor văd aici că te vezi cu un grup mai mic de oameni, poate chiar lucrezi, înveți ceva. Poate te ocupi de lucruri aparent banale în casă sau pentru viața ta privată. Dar vreau să clarificăm puțin 3 de monede. Uite, lucrezi la ceva oficial, la un proiect oficial. Reușești să primești o veste bună privind munca, privind o situație din viața ta. De asemenea, văd o bucurie foarte mare în legătură cu o persoană cu uniformă sau o veste bună legată de stat, legată de o instituție publică. Poate aștepți un astfel de răspuns. O decizie legată de un triunghi amoros pentru unii. Dacă aștepți un răspuns în legătură cu munca, atunci acesta este favorabil. Apoi, ce nu știi tu este 8 de bâte. Tu nu știi faptul că cineva se simte foarte atras de tine. Poate nu cunoști faptul că lucrurile se desfășoară mult mai rapid față de cum te-ai fi așteptat tu. Văd tot felul de drumuri pe care cineva le face, văd tot felul de lucruri în care ești implicat, niște vești pe care le primești pe internet. Cineva care, uite, deci se rezolvă ceva rapid legat de o falsitate, legat de niște minciuni, legat de o situație care nu era sigură, nu era concretă și are legătură cu un drum. Deci tu nu știi că, nu știu, poate se lucrează undeva la drum sau nu știi faptul că cineva te-a cam mințit sau poate nu a fost sincer, dar în cele mai multe cazuri este vorba despre faptul că cineva aici încearcă să rezolve o situație cu viteza luminii, doar că nu îți spune. Ceva legat de un contract, de niște acte, poate pentru alții este vorba despre o relație, da? Și aici cineva se simte atras. Dacă bănuiești că cineva te-a mințit în legătură cu un drum, cu o mutare, cu o mașină, poate este o persoană la distanță de tine, atunci așa este. Pe neașteptate este 10 de bâte. Pe neașteptate poate să urmeze o perioadă aglomerată în viața ta, în care ai foarte multe activități de făcut. De asemenea, văd aici o oarecare povară care se pune pe umerii tăi sau pe neașteptate poate să apară un final. E ceva ce nu îți place, ceva ce nu îți convine. Hai să vedem concret.
Are legătură cu o persoană șatenă, este o persoană care lucrează cu mintea, poate chiar este vorba despre o persoană care poartă mereu costum sau se îmbracă elegant. Aici ți-aș recomanda să nu te stresezi foarte tare, indiferent ce se întâmplă. Poți să afli o veste despre acest bărbat, despre această persoană. Poate e ceva legat de un prieten sau este o situație legată de o așteptare mai mare. Dar văd și o surpriză plăcută, repet, care vine cu un noroc pentru tine. Ca și cum afli ceva, se concretizează ceva anume, se rezolvă o situație. Ce o să te mire este valetul de bâte, deci niște vești bune aici te vor mira după această stare de apăsare. Unii e ca și cum vă faceți multe gânduri sau pur și simplu ce o să vă mire este că apar niște responsabilități mai mari, dar în final văd aici valetul de bâte, ceea ce înseamnă că tu vei rămâne surprins de niște mesaje frumoase pe care le primești. O să te surprindă poate un copil, un nou mod de a acționa, o persoană mai tânără în unele cazuri sau o nouă persoană pe care o poți cunoaște. O veste bună, o veste legată de un copil sau o noutate plăcută care apare, este o veste care aduce liniștea, care aduce pacea și are legătură cu o surpriză foarte, foarte frumoasă pentru tine în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu iubirea. Este o veste care îți place. Unii e ca și cum primiți o invitație la o petrecere sau vă vedeți cu un prieten, cu o persoană dragă vouă. Dacă ai copii, primești o veste bună din partea copilului sau din partea copiilor, dacă ai mai mulți. E ceva benefic aici pentru voi. Și uite, e o surpriză foarte mare, e un cadou, ceva care se rezolvă. Poate să fie o persoană care îți vine în vizită, mai văd aici, sau o discuție pe care o ai cu cineva și care te va surprinde. Hai să vedem acum și îngerii ce zic în situația asta, ce trebuie tu să cunoști. Așteptări. Ți se spune să ai așteptări realiste. Lucru în echipă. Ți se spune să fii unit cu cineva pentru o relație bună. Deci, cumva ți se spune să colaborezi puțin cu ceilalți. Apoi avem gândire, da? Tu ești în mintea cuiva sau cineva este în mintea ta. Ceva anume. Și ți se spune să renunți, da? Uneori este necesar să renunți. Poate este o persoană care se gândește intens la tine și acum își dă seama că e cazul să renunțe sau își dă seama că e nevoie să acționeze în echipă, e nevoie să fie ceva mai sigur pe el. Și văd, uite, din nou un mesaj care reprezintă un nou început. Pentru cei singuri, vedeți că poate să apară cineva care să vă atragă atenția, poate să fie un flirt, poate pur și simplu cineva îți scrie, reacționează la o postare, da? Nu e neapărat acum când a cunoști pe cineva în 24 de ore și te și căsătorești. Eu mă refer în sensul ăsta, da? Că pot exista șanse să cunoști sau ceva să-ți atragă atenția. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Vreau să clarificăm puțin surpriza. Surpriza are legătură cu o bucurie foarte mare, regina frumuseții, cineva strălucește, cineva se bucură, se simte adorată, se simte bine și are legătură cu o persoană timidă, o persoană cu un potențial limitat, cineva care cumva, așa cum am intuit eu, cumva își dă seama că e cazul să dea un pas în spate. Și este ceva legat de o femeie matură, o femeie din înalta societate și o regină de gheață. Regina asta de gheață poate să fie o femeie singură, divorțată, o femeie care poate, știu eu, preferă singurătatea. Are legătură cu o situație în care ești pus într-o așteptare. Dar văd aici un mare noroc pentru tine, o șansă. Ceva extraordinar de benefic. Poate are legătură cu partea asta de carieră pentru unii sau e ca și cum te întâlnești cu o prietenă și îți spune ceva, afli ceva, dar e ceva legat de două femei și e de bine pentru tine. Da? Are legătură cu o abundență sau o veste care ție personal îți dă o mai mare încredere în tine, că nu toți acum, da,
primim bani. Acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Îți mulțumesc pentru că mi-ai rămas alături până la final. De asemenea, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, dar și pentru că ai apăsat clopoțelul, funcții gratuite pentru toți. Și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Poți să vezi și de la numărul 1 și apoi să-mi scrii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și de asemenea te invit și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu. Îți reamintesc de aplicația Tarot by AI. Acolo poți să ai parte de răspunsuri din partea mea la orice oră din zi și din noapte. Ai acolo o ghidare din partea cărților de tarot. Ne vedem, ne auzim fix cum e aici. Și vă reamintesc și de concursul în cadrul căruia puteți să câștigați un pachet de tarot. Este un concurs care este organizat pe paginile mele oficiale de Facebook, respectiv Instagram, până pe 8 noiembrie inclusiv 2023. Dacă vezi filmarea mai târziu, intră tot acolo pentru că mereu organizez concursuri frumoase în semn de mulțumire pentru că îmi sunteți alături. Deci înscrierea este gratuită și acest pachet de tarot poate să fie al tău. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.